Am revenit la Brăila pentru partida din runda a 23 a Ligii Florilor Mol, partida dintre Dunărea și Rapid București. Un meci foarte, foarte important, 41 de puncte, locul 3 pentru Brăila, locul 5, 38 de puncte pentru Rapid. Sunt echipe care se luptă și pentru un loc de Europa. Rapidul și Brăila sunt și ele în Final Four-ul Cupei României, care va avea loc a doua săptămână a lunii mai. Vedem echipa Rapidului, doar 14 jucătoare pe foaie. Ciucă, Șandru și Duindam în poartă. Tulea este singura extremă dreapta, jucătoare născută în 2006. Apoi Cuiate și Aniușevici pe inter dreapta, Buceschi, Fraga Fernandez și Polman în centru, Lara Gonzalez și Grozav pe inter stânga. Gorșcova este singura extremă stânga, iar pe pivot Casoma și Hernandez. Multe absențe pentru Rapid, dar sunt absențe și la Brăila, acolo unde capitanul Catarina Iejici s-a accidentat la Naționala Croației și nu va juca următoarele luni, ruptură de ligamente și de menisc. Echipa Brăilei cu Șerban, Trusova și Prodan în poartă, Băme și Bors pe extrema dreaptă, Covarjova și Gonzalez inter dreapta, Milosavljević, Popa și Lișcevici în centru. Canaval este singurul inter stânga, Mihalac și Mohamed pe extrema stângă, Coteț, Șmelțăr și Venanțio sunt cei trei pivoți ai Brăilei. Noi suntem Marian Orsescu și Adi Costiu împreună. Vom urmări această partidă foarte, foarte importantă pentru campionatul României pentru acest sezon. I-ați văzut în imagine și pe cei doi arbitri, Frimi Lisei, ei vor împărți astăzi dreptatea. Cum spuneai și tu, Adi, două echipe care luptă pentru un loc pe podium, pentru un loc de cupă europeană. Două echipe care au un program destul de greu în ultimele etape și trebuie să câștige neapărat astăzi puncte. Să vedem Brăila în atac cu Canaval. Canaval aruncă la poartă și o învinge pe Denisa Dedu. Maria Canaval înscrie, va juca din sezonul următor în tricoul Rapidului. Vor fi ceva schimbări între cele două echipe. Sigur, nu sunt schimburi între cele două echipe. Nu e ca în NBA, sunt pur și simplu transferuri. Aniușevici și Lara Gonzalez vor trece la Brăila, de partea cealaltă Brăila, Maria Canaval va ajunge la Rapid. Polman încearcă aici o pătrundere în ran semicerc Șmelțăr, dar iată, Polman ar fi vrut o aruncare de la 7 metri. N-a avut însă amplitudine în această săritură. Am văzut-o și pe Polman făcând și faza defensivă, trecând acolo în extremă. Nu sunt foarte multe soluții pentru Rapid. Aniușevici, Polman aruncă și reușește să marcheze 1-1. După 1 minut și 23 de secunde. Repune Rapid Brăila. Lișcevici pentru Canaval. Din nou Lișcevici. Acolo apărare solidă în centru. Pasă pe pivot și Șmelțăr este imediat blocată de Gorșcova și de Casoma. Și cred că Albertina Casoma va vedea un cartonaj galben. Iată, aici Șmelțăr n-a făcut bine blocajul, iar Polman a găsit cumva culoarul între jucătoarea germană și portarul Trusova. Mihalac a luat mingea din aut, a călcat în afara terenului în momentul în care a recepționat poloneza. Da, ce înseamnă să ai un lot valoros? Vă spuneam, Catarina Iezici nu joacă azi, dar Brăila are acolo niște jucătoare extrem de importante, Maike Șmelțăr și Liliana Venanțio. Și Mirabela Coteț, Marian, care ieri, mai puțin de 24 de ore în urmă, a jucat pentru echipa de tineret a Brăilei în Final 8-ul campionatului de tineret. Brăila s-a calificat în semifinale și avea un gol în fața lui CSM București. Acum Casoma preia conducerea Rapidul. Casoma, din nou un pivot de forță, angoleza punctează imediat. Oana Borș egalează pentru Brăila 2-2. Al doilea gol ușor luat de Șandru în aceste 2 minute și jumătate. Prima dată a fost prinsă pe contrpie, a doua oară acum păcălită de Oana Bors. Vedem cum a dat acolo printre picioarele Denisei Șandru. 2-2, un meci deocamdată echilibrat. Rapidul aruncă acum prin Aniușevici. Sunt faze bune pentru ambele formații, dar să vedem cine are pregătirea fizică mai bună, pentru că asta va conta foarte mult. Mireia Gonzalez și scoate Șandru. Este prima intervenție a unui portar după 3 minute și 4 secunde din această partidă. 38-38, ultima etapă pentru Rapid, vă dați seama, 76 de goluri. Imediat Casoma mai punctează o dată, Albertina Casoma. Probleme mari în apărare pentru Brăila în acest început de meci, încă 6 goluri în 3 minute și jumătate. Și spuneai, Marian, că Brăila se apără bine.
înainte de când discutam înainte de meci aici. Deocamdată n-a reușit să oprească Rapidul, fie de la linia de 9 metri, fie acest joc cu pivotul foarte, foarte important pentru Rapid. Marchează acum Mihalac și este 3-4, început cu multe goluri în 3 minute și 47 de secunde. Sunt 7 goluri, a intervenit aici Trusova și mingea este pentru Brăila. Evident, Lara Gonzalez, o jucătoare care nu face foarte mult faza de atac, este obligată și ea, mai ales pe repune rapide, să încerce Iberica, dar se vede că nu are neapărat skillurile necesare. Nici la națională nu joacă foarte mult pe faza, sau nu juca foarte mult pe faza de atac, pentru că nu a mai fost convocată după Jocurile Olimpice de la Paris de Ambroș Martin. Lișcevici a încercat acum o pasă către Schmelzer, ținută de Casoma, care are deja cartonaj galben. Trebuie să aibă grijă Casoma la aceste contacte, pentru că altfel va veni și eliminarea. Vedem în reluare încercarea de pas a Cristinei Lișcevici, Maike Schmelzer busculat acolo pe semicerc. În continuare Rapidul în avantaj. Vă spuneam, Rapidul a pierdut 2 puncte extrem de importante în această luptă cu Vâlcea pe teren propriu. Au avut 2 goluri cu 53 de secunde înainte de final și s-a terminat la egalitate, incredibil. Încă o dată pierd mingea, contraatac cu... acolo nu i-a dat o pasă foarte bună Polinei Gorșcova. Gorșcova a făcut recepția, dar a aruncat mult prea sus, a fost bară. Mireia Gonzalez riscă foarte mult și greșește. De ce oare s-o fi grăbit aici Gonzalez atât de mult? Ianiușevici, faza a doua pentru Rapid, forțare. Greșeli pe bandă rulantă între două echipe care încearcă să joace foarte rapid. Iată că se succed erorile și de o parte și de cealaltă. Însă Rapidul, spuneai Marian, 38 de goluri primite în partida cu Vâlcea. A fost și echipa cu cea mai slabă apărare din Champions League. O medie de peste 33 de goluri primite acolo pentru echipa giuleșteană, care va avea și un nou antrenor din sezonul viitor. Evident, se schimbă liniile, pentru că acest sezon a fost unul cu adevărat catastrofal. Mai poate fi salvat poate doar de finala de câștigarea cupei. Excelent vine Mihalac acolo pe semicerc din extremă, marchează al doilea său gol și de la 2-4 se face 4-4. Da, excelent pas pentru Cristina Lișcevici, un nou asist pentru Lișcevici și Mihalac punctează pentru a doua oară. Da, sunt probleme la Rapid pentru că lipsesc extremele titulare, Adi, mai ales Sara Ristovska, sunt nevoiți să joace cu Gabriela Tulea. Acum încă o dată se înalță și punctează de la distanță Estavana Polman. Da, Polman trebuie să-și arunce, nu prea face atât de mult în alte partide. Șandru excelent aici. A scos cu piciorul această minge a Mirei Gonzalez și din nou o nouă ratare pentru Brăila, aproape de pași aici Polman. Foarte agresivă Brăila în apărare. Depășire excelentă a lui Ianiușevici, care este golghetera Rapidului în acest sezon, locul 10 în clasamentul golgheterelor. Ianiușevici i-a dat acolo depășire Mariei Canaval și a punctat. Noi revedem golul înscris de la distanță de Estavana Polman. Și aici singură Mireia Gonzalez nu reușește să o învingă pe Denisa Șandru. Un picior pus acolo de portarul Rapidului. 6-4 pentru Rapidul, un început mai bun pentru giuleștence. O nouă pasă riscantă pentru Lișcevici. Fault aici. Fault. Trebuie să spunem, trebuie ștearsă podeaua. Trebuie să spunem că golul de mai devreme a fost cel cu numărul 100 marcat de Ianiușevici în acest sezon al Ligii Florilor Mol. Este a 10-a jucătoare care atinge această bornă. Cea mai bună marcatoare este Catarina Cârpej de la Corona, 159 de goluri. Apoi vine Elena Simao Paulo de la CSM Târgu Jiu, 152 de goluri, iar Fanta Diaguraga de la Mogra Cisnădie este pe locul 3 cu 128 de goluri. Cârpej și Helena Simao au o medie incredibilă, 7,23, respectiv 7,24 de goluri pe meci. Da, de la Brăila o singură jucătoare a atins borna, 112 goluri pentru Mireia Gonzalez. Catarina Iezici avea și ea 97 de goluri, dar nu mai poate ajunge în acest sezon la 100. Și asta arată cât de mare este pierderea pe care a suferit-o Brăila. Lișcevici aproape de pași, Canaval blocată pe brațul de aruncare și probabil că se va face o aruncare pentru Canaval de la distanță. Au început să se apere foarte bine giuleștencele pe centru. Da, și Iezici, spuneam, 97 de goluri, însă principalul punct fort era defensiva.
Lișcevici aici pentru Canaval. Greșeală mare de acum în apărarea Rapidului, al doilea gol pentru Canaval. Era clar că va veni aruncarea cumva, pentru că nu mai aveau soluții brăilencele. Din nou succesiv până în extremă. Ianiusevici joacă în extremă dreaptă, vă spuneam. A schimbat-o pe Gabriela Tulea. Buceschi se apără acum în extremă. De ce n-a pătruns aici Lișcevici? Lișcevici putea să pătrundă acolo și vedem ce se dictează aici. Vedem golul lui Canaval și ratarea lui Ianiusevici. Pare doar. E cartonaj, abia acum e cartonaj galben pentru Casoma. Mi s-a părut că a venit mai devreme. Mai devreme, da. Da, înseamnă că n-a fost la Casoma cel galben. Sau n-a fost deloc. N-a fost deloc. Ne uităm pe statistică și da, nu a fost deloc. Aici, cred că a luat din semicerc mingea. Cred că mingea a luat-o din semicerc. Polman s-a ajutat aproape de spațiu. De pași, aici sunt pași. S-a părut că sunt pași. Două decizii controversate pentru cei doi arbitri. Publicul, și era în semicerc aici. Și nu s-a dat forțare. Și era un semicerc la aruncarea Mirei González, apărare în semicerc acolo, asta a cerut și Mireia. Pași la Lara González. Sunt trei decizii în aceeași fază, practic, pro-Rapid. Buceschi pasă greșită aici, recuperează Brăila. Le trecem cu vederea, Marian, pentru că nu trebuie să vorbim de arbitraj. Să vedem acum. Lișcevici blocat. Să sperăm că nu vor veni și altele și nu toate vor fi în aceeași direcție, pentru că dacă se greșește și într-o parte și în alta, greșeala e omenească, fiecare mai greșește. Acum Lișcevici n-a ajuns mingea. Schmelzer reușește să facă acolo priza, recepționează balonul și este 6-6. Se merge cap la cap în continuare, 9 minute și 35 de secunde din această partidă. Da, s-au mai împuținat golurile, au început să-și facă treaba apărările și portarii, dar rămâne un joc foarte deschis, un joc cu un ritm excelent. Estavana Polman la un pas să piardă acolo mingea. Și o pierde, da, a făcut dublu. Multe erori în jocul Rapidului și abia minutul 10. Din nou Lișcevici. Ce bine se infiltrează extremele. Da, dar aici Bors n-a mai știut ce să facă. A avut un moment de deconectare și este fault. Aici vine eliminare. Mihalac și mai devreme am văzut prea energic acolo. Și vine prima eliminare de 2 minute. Ian Leslie nemulțumit acolo. Ia să vedem. Am ușor dată, dacă mă întreb pe mine. Nu te-am întrebat. Brăila 2 minute fără o jucătoare pe teren și probabil că o vom vedea, mă spune cu siguranță, pe Mohamed. A doua extremă stânga, atunci când va ieși Trusova pe faza de atac. O nouă greșeală a Rapidului, multe erori și interesant este de văzut ce se va întâmpla în momentul în care Rapidul va obosi, pentru că nu are foarte multe soluții David Ginesta pe bancă, chiar nu are ce să facă. Da, spuneam, lisește și Ștefania Stoica. Sorina Grozav revine și ea după o perioadă în care a lipsit din cauza accidentărilor. Să vedem dacă va intra astăzi pe teren. Spuneai 14 jucătoare pe foaia de joc, dintre care 3 portare. Acum Liliana Venancio, da, Venancio a greșit, poarta este goală. Poarta este în continuare goală. Uite, Tulea este acum. Ce noroc a avut și bine că nu s-a accidentat Trusova. Dar Rapidul Tulea era liberă de 30 de secunde acolo. Ce noroc a avut Gorșcova aici în duelul cu conaționala sa, Trusova. O fracțiune de secundă, dacă dădea drumul mai târziu la minge, reușea Trusova, era pe direcție. Meritul e al ei, pentru că deși mingea a ajuns târziu la ea, a încercat soluția asta, a marcat. Se joacă și meciuri din Liga Zimbrilor și minutul 7 la Suceava Dinamo este 5-1. 5-1. Da, ne aducem aminte, în tur a fost acel meci cu cele mai multe goluri marcate în acest sezon. Primul gol pentru Mireia González și este gol pentru Rapid. Din nou n-au făcut schimbul portarului și
ăsta e un lucru de văzut, pentru că aceste goluri facile pentru Rapid ajută foarte mult echipa giuleșteană, având în vedere că nu au foarte multe soluții pe bancă. Mireia Gonzalez a marcat. Pentru Brăila, da. A fost primul ei gol, iar apoi imediat cred că Albertina Casoma, pentru că s-a făcut... Vedem cine e creditat, da, Albertina Casoma. E al treilea gol deja, da. 3 goluri pentru Casoma, este cea mai bună marcatoare din acest meci. Dar va trebui și ea schimbată probabil la un moment dat cu Ainhoa Hernandez pentru a se odihni, pentru că este un sezon lung. Acum aruncă Lișevici, grăbit, nepregătit, pe lângă poartă. Vedem scăpaseră de eliminare, nu înțeleg de ce s-a grăbit aici Lișevici. Stavana Polman n-a avut pe unde să pătrundă. Da, Lișevici, spuneam, Adi, în ultimul timp n-a mai avut aceleași evoluții cu care ne obișnuise. Are o vârstă, la finalul sezonului a anunțat că se va retrage. Sunt câteva jucătoare importante în lumea handballului care se retrag. Neagu Lechic și chiar ieri a anunțat fostul portar al CSM-ului, campioană mondială în 2019, fosta colega lui Polman, Tess Wester, sau Tess Lider acum după ce s-a căsătorit. Putem să o trecem aici și pe... Ce este aici? Da, din nou, Lișevici. pare foarte rău, iară trebuie să spun. Aceste comportamente ale arbitrilor arată o labilitate și o lipsă de game management pentru cine vrea să înțeleagă, pentru cine nu poate considera că în continuare suntem răi și mai cunoaștem anumite lucruri. Să fie așa pur și simplu la un antrenor este o lipsă de respect, pentru că poți să te impui și altfel dacă știi. Dacă nu știi, poți să faci și astfel de... Mai ales că Ian Leslie nu e un antrenor temperamental, este un antrenor cu care poți să stai de vorbă. Iar, și îți mai spun un lucru, sancțiunile trebuie să fie progresive, însă aici n-a fost o sancțiune progresivă. Îl atenționaseră mai devreme. Dacă l-au atenționat, ok, dacă l-au atenționat, delegătul, corect. Exact. Da? Acum Tulea intervine Trusova. A doua paradă. Dacă chiar ești șmecher și faci astfel de lucruri, vii și dai 2 minute direct, dacă îți asumi, dar nu prea și asumă nimeni. Lișevici, Mireia Gonzalez, 7 metri, apărare în semicerc acolo la Stavana Polman, prima aruncare de la 7 metri din meci, să vedem. Polman făcea semn că nu a fost. Ia să vedem. Vedem acum ratarea și aici e un punct foarte... S-a dus pe direcția ei, continuă să protesteze Polman. Ratează Milosavljevic, scoate Șandru. 3 parade pentru Denisa Șandru, nu? 3 parade, dar aceasta este extrem de importantă pentru că oferă un respiro Rapidului. Milosavljevic, principala marcatoare de la 7 metri pentru Brăila, vine direct de pe bancă, ea nu jucase până acum. Și ratează, a încercat să trimită peste Denisa Șandru. Deocamdată Rapidul, vreau să spun că se descurcă bine, aici e o fază, o încercare de aeriană în tribună. Ian Iusevic a trimis mingea direct în out și aici. Dar Lișevici aici e... Aceste riscuri nu ajută deloc, marchează până la urmă Milosavljevic, aflată în postură de extremă, pentru că acolo se apăra, cred. Este egal. N-a mai intrat Mihalac. Lișevici se apără acolo acum, pentru că evident nu este o jucătoare care să facă foarte bine apărare. Excelentă pasa lui Polman. Căzută 7 metri. A călcat în semicerc în încercarea de a pivota acolo. Trasă de tricou de canaval. Casoma, decizia este corectă. Ian Iusevic, prima aruncare de la 7 metri și pentru Rapid. Are 2 goluri Ian Iusevic, poate să o egaleze pe Casoma. O fentă și marchează Ian Iusevic. 7-7 Dinamo la Suceava, a revenit după 5-1. S-a calificat cu Serbia Ian Iusevic. Da, a fost ceva incredibil la Serbia. Au revenit jucătoarele din garda veche, Krpej, Cvic și mai ales Lechic, iar Lechic s-a retras. A vrut doar să mai ajute Serbia odată să se califice. Au trecut de Slovenia.
29-29 în tur, apoi 33-31. Echipa lui Bendal, fostul asta antrenor la Vâlcea. arată cât de mult va pierde handbalul pe viitor, pentru că jucătoare precum Lechic e greu să mai găsești în handbalul de astăzi, sau sunt foarte puține. Mihalac punctează încă o dată, o pasă venită cu noroc acolo de la Miloslavljevic. Da, Lechic, Neagu, pierderi mari. La fel cum a fost și la băieți în vara trecută, după ce Michael Hansen și Nicola Karabatic s-au retras. Se schimbă generațiile, asta este clar, și jucătorii cu care și jucătoarele cu care suntem obișnuiți de atâta timp se retrag din cauza vârstei. Ratarea lui Ian Iușevici, Brăila poate să preia conducerea. Lișcevici, ce pas a dat pentru Böhme, care marchează însă. Simone Böhme s-a dus acolo hotărâtă. Lișcevici a fost nehotărâtă, în ultima clipă i-a pasat acolo din aeriană. Stilul ei, Marian. Ăsta e stilul ei. Așteaptă până în ultima secundă să vadă ce se întâmplă. Dacă iese, este extrem de spectaculos. Dacă nu, te poate costa. Deocamdată Brăila este în avantaj, 10-9, a revenit după un start mai puțin bun, cu destule greșeli. Polman pentru Buceschi, Polman încearcă depășirea acolo, este blocată. 1-0 a mai condus Brăila și acum este 10-9. Ambele echipe au doi centri pe teren, pentru că la Inter stânga nu stau chiar atât de bine. La Rapid acum sunt Polman și Buceschi. La Brăila vin Lișcevici și Milosavljevic. Va fi interesant de văzut dacă la adunarea generală de luni se va vota acea regulă. Cu 3 jucătoare tot timpul în teren și 8 românce pe foaie. Titulatura nu este românce, sunt jucătoare potențiale selecționabile pentru naționala României. 4 goluri pentru Casoma, ok, jucătoare potențial selecționabile pentru naționala României, care au pași. Popa lasă avantaj arbitrii și nu vin cu eliminare, cum și-ar fi dorit suporterii brăileni, însă este în continuare 11-10, a marcat Böhme, 2 goluri pentru Böhme. Iată, suporterii din Brăila foarte nemulțumiți de arbitraj. Ar trebui și ei reclamați, doar noi. Au lăsat jocul să continue, pentru că și la Schmelzer, la acea fază aici, cu Casoma, clar, avantajul e foarte important. Și aici nu e nimic. Nici Ian Iușevici pare că nu protestează. Deci a apărut o intervenție rudimentară, brutală. Mai dură din fața micilor ecrane. Vedem acum Buceschi pentru Estavana Polman. Estavana Polman pătrunde și trimite însă pe lângă poartă. Nu mai au aceeași precizie, rapidistele ratează. Cum spuneai și tu, se joacă cu același 7 de la început și intervine oboseala. Da, e foarte, foarte greu să duci. Mai sunt pe bancă Fraga Fernandez, care ar putea intra, și Sorina Grozav. În rest, Aisatu Cuiate. Aici în rest, Popa a jucat la Libia, a încercat să obțină eliminarea. Sunt 3 centri acum pentru Brăila pe teren. Lișcevici, Popa și Milosavljevic. Odihnite acolo și Mireia González și Maria Canaval. Inter, da. Inter mai de forță, așa. N-a spune González neapărat Inter de forță, dar un Inter care poate să arunce de la distanță, apărare mai avansată a Rapidului. Jucătoare de mână stângă. Pași. Și vine eliminarea. Nu? Mireia Lișcevic, Cristina Lișcevic protestează acolo, dar aici eu am mai spus-o, Lișcevic este o jucătoare extraordinar de șmecheră. Dacă găsești niște arbitri mai scrupuloși, primești eliminare de 2 minute, pentru că n-ai lăsat Eu mi-aduc aminte o fază de la Vâlcea, când a pus mâna în fața extremii și a retras-o la timp. Acolo e de 2 minute pentru gest nesportiv din punctul meu de vedere. Aici nu s-a dat nimic, să-l ascultăm pe David Ginest. Situations when the left wing of the
toate au bluza pe ele, semn că nu știu dacă vor intra cel puțin în repriza asta. Încearcă să-și mobilizeze echipa oarecum în apărare acolo. A intrat Șerban în poarta Brăilei. Dacă nu intră Marian, rezervele, cum se spune pe român, e groasă pentru Rapid, în perspectiva finalului de meci, Da, în perspectiva reprizei secunde. Pentru că nu poți să duci, în condițiile în care ai 11 jucătoare de câmp, să spunem, nu portari, nu poți să duci un meci în ritmul ăsta, da, pentru că ritmul este foarte și alert. Adversarul este foarte dificil și în condițiile în care principalele guri de foc ale Brăilei vor intra mai odihnite în ultimele minute, atunci avantajul e clar de partea echipei care mai e și gazdă. Aici se întrerupe. Fault, Casoma se luptă acolo cu ceilalți doi pivoți ai Brăilei, cu Venanțiu și cu Schmelzer. Spuneam, Casoma poate cel mai bun pivot din Liga Florilor. Iată, o doboară acolo pe Venanțiu. Asta în condițiile în care a venit după o accidentare care părea foarte, foarte serioasă la Jocurile Olimpice, când nu mai putea să calce pur și simplu, a fost transportată de Tamirez Morena pe bancă, pe brațe, da, în meciul dintre Brazilia și Angola. Părea că e ruptură de ligamente, din fericire pentru Casoma și mai ales pentru Rapid. N-a fost cazul și a putut să joace în acest sezon. Excelentă acum combinația, încercarea de combinație, pentru că pasa lui Polman n-a fost una bună. Șandru prins acolo, înscrie Simone Böhme, jucătoare care a fost în lotul Danemarcei în 2021 la campionatul mondial, medaliată cu bronz. 3 goluri pentru Böhme. A intrat în locul lui Bors destul de târziu în meci și a reușit să marcheze deja de 3 ori. Ne aducem aminte, Böhme a venit prima dată în România la CSM București, nu a rupt gura târgului, evoluții slabe, modeste mai degrabă. Apoi a ajuns la Târgu Jiu, a avut un tur de campionat foarte bun, însă a plecat în Danemarca și acum a revenit în România, în lotul Dunării Brăila. Va rămâne și în sezonul următor. Ian Iușevici încearcă acolo o schimbare de direcție. Buceschi scapă, trimite în bară. Ghinion pentru Rapid, da, și deja încep problemele pentru Rapid. A fost 8-9, deja ar putea fi un parțial de 5-1, prin care Brăila să ia un avantaj maxim de 3 goluri în această partidă. Da, se apără bine Dunărea Brăila. Reintră Marian Mohamed în extremă stângă, Popa în interdreapta, Lișcevici, Milosavievici, Liliana Venanțiu pe pivot, Milosavievici, Lișcevici, Popa și e gol, 13-10. Excelentă faza și iată că funcționează și atacul cu 3 centri pentru Dunărea Brăila. Polman lasă pentru Casoma, era 7 metri clar, dacă nu marca 5 goluri pentru Casoma, aproape jumătate. Ce evoluție are din nou Albertina Casoma. Popa încă o dată liberă, însă apără Denisa Șandru față în față cu Popa. Dublu. Și este mingea... Picior? Cred că picior, da, picior a dat. Davi Ginesta a debutat pe banca naționalei Turciei, el va pleca de la Rapid în vară, cum spuneam. N-a calificat naționala Turciei. Era și greu. A pierdut contra Austriei, deși în prima manșă s-au ținut cap la cap până undeva în minutul 45, dar e o echipă mult mai experimentată. Austria a reintrat Gonzalez acum, joacă cu Andreea Popa și cu Milosavljevic. Lișcevici este pe bancă. Popa. Andreea Popa pentru Mireia Gonzalez. Mireia Gonzalez pătrunde, aruncă la poartă, însă Denisa Șandru, 5 parade. A început și poarta Rapidului să mai scoate, foarte important acest lucru. Vedem acum ratarea lui Popa. Din punctul meu de vedere aici aruncarea este slabă pe centrul porții. Da, o aruncare previzibilă oarecum. Liliana Venanțiu schimbă, intră din nou Maike Schmelzer sau Coteț, să vedem. Coteț, care spuneam, a jucat ieri în apropo de campionatul de tineret. S-a intrat în prelungiri la CSM București Dunărea Brăila, 34-33 în minutul 71. Iar acum, Marian, aș vrea și să expun
o părere așa de amator. Nu știu dacă e ok să faci lucrul ăsta, să iei o jucătoare, să o trimit. Gonzales cu încetinitorul aici, dar a reușit să marcheze. Și dacă e ok să joace un meci în campionatul de tineret vineri seara la Brașov și apoi să vină la Brăila sâmbătă seara. Nu știu dacă e regulamentar. Nu știm regulamentele. Nu, este regulamentar. Problema este că a chemat-o... Aici glumim cu nu știm regulamentele, dar... în condițiile în care Schmelzer sau Venancio, eu știu, se întâmplă, Doamne ferește, ceva, să aibă și acoperire... acum vin eu și spun, Marian, absolut de acord, pentru că îți trebuie, clar, dublură sau triplare pe post. Totuși, vorbim de o jucătoare care a fost în lotul naționalei României la european. Aici sunt alte discuții. E clar de ce Venancio și adică Schmelzer joacă în fața nici Mirabelei măcar asta, Coteț. dar de ce? Ar trebui să se întrebe jucătoarea în primul rând. Asta este unul dintre aspecte. Cel de-al doilea aspect e dacă noi mergem cu jucătoare care nu evoluează foarte mult în campionat, din păcate, și evoluează în campionatul de tineret. Din păcate, astea sunt condițiile, Adi. Să vedem dacă va trece acea prevedere ca româncele să poată juca. Maria Mohamed, care și ea cochetează cu lotul naționalei României, ratează acum față în față cu... Are 6 parade Șandru și pe nevăzute, așa, pe nesimțite, Rapidul poate să egaleze de la 13 la 10. Vedem ce se întâmplă și când nu e Lișcevici, deși am spus, e o jucătoare care e make or break. Da, dar în momentele astea sau în campionatul ăsta, Lișcevici este factotum la Brăila. Da. 13-12, mai sunt 4 minute, publicul cere amenințare de pasiv care vine absolut normal. Gorșcova pentru Ianiușevici, aruncă pe lângă poartă deocamdată. Șerban n-a făcut nicio paradă, iar portarii Brăilei au doar 2 mingi apărate. Böhme, excelent aici, excelentă tehnica de a prinde mingea acolo într-o situație foarte dificilă. Mirea Gonzalez dă o pasă destul de dificilă și pentru Popa și se temporizează acest atac după un start foarte rapid de meci cu multe goluri. Iată că s-a scăzut la sub un gol pe minut. Mohamed n-a avut acolo pe unde să pătrundă. Buceschi se apără extremă. Au început apărările să-și facă treaba. Iată și aici și nici Mirea atacurile Gonzalez nu mai funcționează atât de bine. Scuze că te întreb, Marian. Parcă la Brăila e cu frâna de mână trasă. Se încearcă ceva până la urmă, o soluție. Ori la Rapid au venit foarte multe aruncări pe lângă poartă. Da, și au fost și acele bări. De partea cealaltă, pe Rapid o ține în joc Denis Așandru cu cele 6 parade. 6-2 la parade pentru Rapid București. Să vedem, am intrat 3 minute și jumătate rămase de joc. Kovarjova pentru Popa, combină cu jucătoarea din Cehia, care punctează de la distanță. Cred că Milosavljević a fost. Milosavljević a reușit să marcheze. 14 la 12, atac rapid și scoate Șerban, 7 metri cu 2 minute. Venancio este cea care va sta pe bancă, nu înțelege de ce. Schmelzer spune... Nu, pentru Schmelzer e. Schmelzer, dar să vedem reluarea. Batuaimi, de ce eu? Nu înțelege Maike Schmelzer. Cred că Venancio era acolo, dar nu știu, a atins-o. I-a luat picioarele, pentru că doar la picioare ar fi putut-o atinge. Da. Multe fente pentru Ianiușevici, care marchează până la urmă și este 14 la 13. Din nou Brăila în inferioritate, iar în prima inferioritate, când Mihalac a stat 2 minute, au avut mari probleme brăilencele. Trebuie să aibă grijă, revine Mihalac acolo în locul lui Mohamed. Spuneam că trebuie să aibă mare grijă pentru că au încasat foarte, foarte ușor goluri, iar Rapidul are nevoie de astfel de goluri pentru a rămâne aproape și pentru a-și conserva oarecum energia pentru finalul de meci. Gorșcova acolo în intermediar face o apărare mai avansată la Mirea Gonzalez. Mirea lasă pentru Popa, succesiv în extremă. Böhme scoate Șandru, excelent. Poarta este goală oare? Să vedem contraatacul Rapidului. Nu, a venit Șerban. Dar ce bine a trimis aici Polman, mingea interceptată oarecum greoi acolo de Polina Gorșcova. Și Polman se resimte. Polman, termenul în engleză este injury prone, susceptibilă la accidentări. Nu mi s-a părut aici că ar fi atins-o pe Ianiușevici. Aici o aruncare foarte slabă pentru Bome.
S-a părut cui trebuia, Marian. Nici boltă, nici aruncare plasată, nimic. A intrat Aissatou Kouyaté pe interul dreapta, Polman, Kouyaté pentru Tulea. Polman din nou în avertizare de joc pasiv. Casoma, incredibil, este de neoprit. 6 goluri, dar cât va merge așa, pentru că a jucat, nu, toată repriză. Am văzut-o pe Hernandez. Și atac și apărare. Și se apără acolo în centru defensivei. Se luptă în permanență cu Schmelzer și cu Venancio. E o jucătoare... Da, care își atinge maximul. Time-out cerut de Jan Leslie. Mai sunt 1 minut și 34 de secunde din această primă repriză. Și Suceava Dinamo 16-15, aproape de pauză. Așadar, un meci foarte echilibrat. Să-l ascultăm pe el. We play Gonzalez, Kiki, Massa, Lili. We need Kiki or Savi out. Change for the goalkeeper. Okay? Yes. We play the double cross. Here, go here. Okay, Massa. Yes. When you see this last cross, Savi, when you see the cross to Massa, you go. Okay? Yes, Câteva indicații date de Jan Leslie. N-a stat foarte mult la acest time-out, aproximativ 30 de secunde să discute. A cerut time-out pentru să facă schimbările. Va reintra Cristina Lișcevici pentru că fără ea nu merge. Da, și vor să intre în avantaj. Cred că repriza a doua va fi începută de Rapid, va avea mingea la primul atac. Așadar, e important pentru Brăila să intre în avantaj. A spune că nici măcar la egalitate să nu fie, pentru că atunci Rapidul ar putea să își creeze un avantaj mai mare în startul reprizei secunde, însă... E linia de 9 metri acum de bază cu Mireia Gonzalez și Canaval, interii de forță de care spuneai. Lișcevici în centru, să vedem acțiunea. Încearcă să ducă mult acest atac pentru a duce timpul, a expira eliminarea. Cocișări acolo, pasa este greșită, poarta este goală, Șandru aruncă, lung, gol pentru Rapid. Vezi, aici se vede Venancio că nu joacă, nu știu dacă era Iezici, dacă n-ar fi prins această minge. Da. Are și garda mai jos, iată. Venancio pasa a fost bună, dar Venancio n-a reușit să prindă această minge. Și era într-o poziție foarte bună Venancio. Exact. Jucătoarea angoleză, Lișcevici, Canaval, cer forțare rapidistele, trebuie să vină Mihalac acolo, bară! Era în semicerc. Kouyaté a încercat să plece acolo. E o decizie... Nu știu dacă nu... 50-50. Nu a incomodat-o. Lara Gonzalez. Da. Capăt de linie în ofensivă e Lara Gonzalez. Da, ea nu joacă în faza de ofensivă, în faza de atac și asta se vede. Kiki Lișcevici, pe braț acolo. Aici a încercat să obțină eliminarea Lișcevici, asta a încercat să facă. N-a încercat altceva. Kouyaté s-a dat la o parte. Da, s-a dat la o parte, n-a zice că e 7 metri, sincer, pentru că chiar a plecat de acolo. Da, nu, ea a vrut să nu influențeze cel puțin. 8 secunde, trebuie să se grăbească brăilencele. Buceschi excelent acolo, a lăsat. Canaval aruncă pe lângă poartă. Și după ce Brăila a avut 13-10, prima repriză se încheie cu un avantaj pentru Rapid 14-15. Luăm și noi o pauză, revenim în 9 minute aici la Brăila. Am revenit la Brăila pentru repriza secundă a partidei dintre Dunărea și Rapid București. Un adevărat roller coaster în prima parte, în acest meci foarte, foarte important pentru podiumul Ligii Florilor Mol. Rapidul a condus, apoi a venit Brăila din spate, a avut 13-10, însă după 30 de minute Rapidul, care are și atacul, are un gol în plus, 15-14, însă evident tot vorbeam în prima repriză, aceste probleme pe care le au de lot, de efectiv giuleștencele. Vedem că jucătoarele care n-au evoluat absolut deloc în prima parte, Alicia Fraga Fernandez și, bine, Kouyaté a intrat pe finalul primei Alicia reprize. Fraga Fernandez e trimisă să joace extremă dreaptă. Da.
Da, probabil că va intra în combinații în al doilea pivot. Da, să intre al doilea pivot, să fie un plus, pentru că acolo e o mare gaură. Tânăra Gabriela Tulea e normal să nu poate să facă față la un asemenea meci. N-a jucat deloc până acum în campionat. Și aici Rapidul, să nu uităm că a avut-o pe Marta Lopez, dar a decis să renunțe la serviciile ei. Au stat tot sezonul doar în Sara Ristovska și, din păcate, pentru ei, nord-macedoneanca s-a accidentat. Să vedem începutul de meci. Cum spuneam, Rapidul are șansa să se desprindă la 2 goluri diferență după acest atac. Foarte interesantă decizia cu Alicia Fraga Fernandez. Acum Cuiate, rât acolo, a căzut Cuiate. Marchează însă Casoma, al 7-lea gol. În continuare, aproape jumătate din golurile marcate de Rapid sunt ale Albertinei. Casoma scoate Șandru, a 8-a paradă în fața acum a lui Canaval. Și aici se face diferența între cele două echipe. 2 parade la poarta Brăilei, ambele ale lui Trusova, în timp ce Rapidul are 8 mingi apărate plus un gol marcat de Șandru în poarta gol. Aici, mai devreme, Mihala, că ar fi putut vedea eliminarea de 2 minute la acea ținere la Cuiate, a venit însă pasa franțuzoaicei. Încă o dată Albertina Casoma scoate aruncarea de la 7 metri. Este imposibil de ținut. Imposibil. Angoleza face un meci senzațional. Maike Schmelzer eliminată și este a doua eliminare de 2 minute. A doua eliminare și vedem cât de mult contează o decizie care poate nu e cea mai corectă. Pentru că prima eliminare a fost ușor acordată. Să vedem, vine din nou Ianiusevici. Ianiusevici n-a ratat, nu o face nici acum. 5 din 5, 3 din 3 de la 7 metri. Da, Rapidul trăiește cu Ianiusevici și Casoma. 12 din cele 17 goluri au venit de la cele două jucătoare. Și e prima dată când Rapidul se duce la 3 lungimi. Vă reamintim, în prima repriză a fost 13-10 Brăila, acum 17-14 Rapidul. Un început dezastruos de repriză, un început foarte slab de repriză pentru Brăila, care trebuie să se trezească, altfel îi va fi foarte greu. Canaval încearcă aici depășirea, nu reușește și din nou Brăila trebuie să fie foarte atentă la ceea ce face, să nu primească gol în poarta goală. Și vedem cât de important este absența Catarinei Iezici. Da, absolut. Că în ambele faze, mai ales în defensivă, dar și în atac, spuneam, 97 de goluri, a doua marcatoare a Brăilei în acest sezon. Mireia Gonzalez aruncă de la distanță. Previzibil, acolo, exact acolo se dusese Denisa Șandru. Meci partidă foarte bună, 9 parade pentru Șandru. De fapt, Șandru este portarul titular, a devenit portarul titular în acest retur de campionat, cu parade și cu evoluții foarte bune, atât în Liga Campionilor cât și în campionat. Fraga este inter-dreapta aici și Cuiate este extremă. Buceschi pasă pentru Casoma, 7. Nu pot să-i facă față acolo pe pivot. Toate mingile o caută pe Albertina Casoma. Da, dar nu va mai juca în următoarele 3 atacuri Casoma. Depinde. Este deja. A intrat nu cred că a venit eliminarea. Marian Stan. Cred că a venit eliminarea. La Venanțiu. I-a dat peste față. Și eliminare pentru Venanțiu. Da. Eliminare pentru 27 de secunde. Brăila. Ambii pivoți ai Brăilei sunt eliminați. Eu nu înțeleg. Acum, Adi, eu nu vreau, dar de ce nu o încerci și pe Mirabela Coteț? Acum. Nici Venanțiu, nici Schmelzer n-au rupt gura târgului, cum se spune. Adică n-au avut evoluții. Asta arată câtă încredere are Ian Leslie în jucătoarea respectivă. Ianiusevici din nou de la 7 metri ar fi cel mai mare avantaj al Rapidului din această partidă. Boltă! Și este mingea Brăilei, scoate Trusova. Ce a încercat acolo Ianiusevici, cât a tras serios la poartă, a reușit. Acum a încercat o boltă, dar Trusova nici măcar n-a sărit la această boltă. Uneori sunt lucruri pe care nu le putem înțelege. Mai ales că era un moment foarte important pentru Rapid. Noi tot așteptăm aceste probleme pe care le are. Și o vedem pe Mirabela Coteț. Care era să piardă mingea.
la prima atingere. Aceste probleme pe care Rapidul le va avea probabil pe final de meci, trebuie un avantaj cât mai important dacă vrea să câștige această partidă. Liščević pasă pentru Canaval, gol marcat de Canaval, era decizie foarte interesantă aici, dacă era 7 metri. Cu siguranță în aceste condiții, dacă s-a lăsat golul. Polman, gol pentru Rapid, al 3-lea gol pentru Polman, se menține diferența de 3 goluri. E important pentru Brăila că a marcat repede și era în inferioritate numerică. Mai rău pentru echipa dunăreană este că a încasat imediat gol. Interesant e că raportul eliminărilor este de 4-0 pentru Brăila. Nici o eliminare la Rapid până în acest moment. 34 de minute la Brăila. A fost deja 4, dintre care 2 la Șmelțe. Și la 7 metri raportul este 4-1. Liščević acum pentru Coteț și iată pe Mirabela Coteț înscriind la prima acțiune. Ieri la Brașov în campionatul de tineret, azi în derby cu Rapidul. Din minunile handbalului românesc, Gorșcova a trecut excelent acolo, dar iată, vine și prima paradă pentru Șerban și vedem, Rapidul putea să meargă la 4 goluri diferență, 2 parade ale Brăilei reușesc, dacă Brăila marchează aici, să reducă handicapul la un singur gol. Minutul 35, posibilitatea Dunării să ducă la un singur gol, dar Mireia González scapă mingea, un joc foarte slab pentru Mireia González. Mi se pare că Brăila nu e la cel mai înalt nivel în această partidă. González 7 metri. Dacă Lara González pune probleme, sunt două greșeli pe care Mireia González le-a făcut în aceeași fază. Odată se duce și ratează și acum omul ei, pe partea ei, acolo, Lara González scoate aruncarea de la 7 metri. Fraga Fernandez. Da, grozav, e doar pe foaie cu numele. Da, n-a intrat deloc. Spuneam, vine după o accidentare și acum Fraga Fernandez tare sus la vinclu. Nici Ainhoa Hernandez n-a intrat deloc. Da. Și cred că uite, a intrat acum. A intrat acum, e ca suma odihnită, că cât să poată duce și ea. Nici Duindam n-a jucat, nu? Nici Ciucă. Nici Ciucă. Nu știu dacă vor intra în condițiile în care evoluează. Aici salvează mingea Brăilei. Nu e repunere corectă aici. De neînțeles Brăila și va cere time-out dacă e gol aici, Ian Leslie. Marchează Gorșcova și probabil că va veni time-out-ul. Startul reprizei secunde este catastrofal pentru Brăila și evident time-out cerut de Ian Leslie. Finalul primei reprize și începutul celei de-a doua este catastrofal pentru. Este 10-3 pentru Rapid. Yes. Hey, we need to have the mood and the smartness now. We don't have the mood and we are not smart when we have the ball. We need to work with the defense, not one pressure and then we go. Okay, so keep the mood, the ball go in the speed before we go. We give 2, 3, 4 minutes more, 6-0, or we go up. Okay, we're better out and Lillian. Yes, I know. Da, nu avem atitudinea, nu avem cheful necesar pentru o astfel de partidă. În ultimele 13 minute Rapidul a marcat de 10 ori, iar Brăila de doar 3 ori. Se complică rău de tot situația pentru Brăila, pentru că au un program infernal, deplasare la Craiova pe teren propriu cu CSM București și iar deplasare la Baia Mare, iar Brăila poate să sară din top 5. Sigur, mai e Final Four-ul Cupei României, dar acolo e cu CSM București în semifinale. E foarte greu. Spui speranțele acolo, e dificil în condițiile în care sezonul ăsta, cel puțin din punctul de vedere al rezultatelor, e mai slab decât precedentul pentru Brăila, din toate punctele de vedere, și în Europa, și în campionat. Canaval reușește să marcheze, dar nu mi s-a părut un gol ușor, între ghilimele, pentru Brăila. Au trebuit să muncească foarte mult pentru această fază. Greșește Polman, Liščević nu are viteza necesară. Vedem această fază a doua cu Mireia González. Böhme aruncă în bară! Au dus foarte bine contraatacul, însă Böhme, dintr-o poziție favorabilă, trimite doar în bară. Se bucură acolo Denis Așandru.
Revedem golul înscris de Canaval, belorusa cu pașaport românesc. Trecută în continuare ca bielorusă pe foile de joc. Teoretic intră, jucătoare acceptabilă în Naționala României. Nu știu dacă e susceptibilă pentru Naționala României, dacă poate s-a juca. cerut fault pentru Rapid, nu s-a dat nimic, s-a lăsat jocul să continue. Lișcevici îi dă o pasă foarte dificilă lui Canaval, pasă pentru Mihalac. A căzut destul de rău Mihalac, dar cu al patrulea gol poloneza reduce din handicap 18-20, iar după time-out-ul lui Jan Leslie, parcă Brăila s-a mai trezit puțin la viață. Da, foarte bine au jucat după acel time-out, au schimbat parcă puțin din atitudine. Să vedem Rapidul cum va răspunde și rapidistele cu doi conducători de joc la linia de 9 metri, Buceschi și Estavana Polman. Ianiusevici pentru Polman. Polman încearcă acolo încă o pasă. A căzut acolo Canaval se simte rău. Cere îngrijiri medicale. Da, nu va mai juca următoarele 3 atacuri, dar mă gândesc să nu fie ceva mai grav, pentru că iată, la Glezna acolo, probabil că i-a fugit Glezna sau i-a călcat cineva pe Glezna. Încă o jucătoare se resimte acolo. N-a intrat. Dar Mihalac, ba da, a intrat. A intrat staful medical. Are același tricou. Și Canaval abia poate să calce, probabil că e meci încheiat pentru ea. A intrat acolo fizioterapeutul Lavinia Mitachi și 3 atacuri. Canaval nu va putea, cel puțin 3 atacuri nu va putea intra pe teren. Să vedem, rămâne în atac însă Rapidul. Iată, primește îngrijiri medicale la Glezna, probleme la Glezna stângă. Este acolo și Radu Ionel, secundul lui Jan Leslie, fostul pivot al Naționalei României. Ianiusevici pentru Eliza Buceschi. Estavana Polman. Pleacă în circulație Fraga Fernandez, Polman. Se dau bătălii aspre pe semicerc. Buceschi oprită de Popa și Liliana Venanțiu. A reintrat Andreea Popa. Buceschi. Mingea intră. Pe unde? Este primul gol pentru Eliza Buceschi. După 38 de minute, Buceschi, care a fost și accidentată în acest sezon, reușește să marcheze pentru Rapid. Da, a sărit mingea în spatele Elenei Șerban. N-au nici noroc Brăila. Știi cum e, se mai schimbă norocul. Dacă ți-aduci aminte, în prima repriză au fost 2 bări ale Rapidului. Acum Milosavljevic pentru Lișcevici, însă mingea trimisă direct în afara terenului de joc. Greșeli neforțate, multe făcute de brăilence și în aceste condiții e greu să câștigi un meci cu Rapid. Prima echipă calificată în Final Four-ul Champions League este Odense. A câștigat cu 25-24 pe terenul lui Ferencvaros. După scor egal în tur, 27-27, și să sperăm că rămâne singura echipă daneză calificată în Final Four, pentru că mâine va avea loc meciul dintre CSM București și Team Esbjerg. CSM are un gol în față, 30-29 în tur. Vedem cât de important, dacă Ferencvaros, care făcuse egal în deplasare, n-a reușit să se califice. Acum, încă o dată, a reintrat acolo Casoma. 2 pase. Tupasis le-a spus ea colegilor și vine aruncarea senzațională a Estavanei Polman. Se descurcă mult mai bine Rapidul în această parte secundă. Mireia Gonzalez, 10 parade pentru Șandru. 10 mingi a apărat Șandru în această partidă. E ziua neagră a Mireii Gonzalez. Și din punctul meu de vedere, ce greșeală, cu noroc salvează Mihalac acolo mingea. Lișcevici. Este inacceptabil pentru o jucătoare de experiență ei să dea o asemenea pasă. Este un colaps total pentru Brăila, care dăduse semne de viață după primul time-out cerut în această repriză secunde de către Jan Leslie. Un gol din 7 aruncări are Mireia Gonzalez. Da, și per total asta denotă cumva și faptul că Brăila a pariat pe niște cai morți.
în acest sezon. Rămâne în atac Rapidul. 4 goluri au revenit la diferența maximă giuleștencele după acel 16-20. Ar mai trebui să ceară un timeout Ian Leslie, pentru că după timeout le-a mers bine brăilencelor. Dar mai are unul singur. 19 minute rămase de joc. Să vedem dacă vor rezista giuleștencele. Avertizare de joc pasiv. Pasă pe semicerc, 7 metri sau gol. Este gol, al doilea gol consecutiv pentru Eliza Buceschi. 5 goluri avans. Se îngroașă gluma pentru Brăila și nu arată nimic. Dar nu e nimic îmbucurător, nicio veste bună pentru o speranță, ceva. Greșeli, vine acum golul, sunt greșeli foarte mari în atac, chiar golurile care vin destul de chinuite. E necesar pentru Brăila ca Rapidul să cadă din punct de vedere fizic. A fost această succesivă până la Mihalac. Nici această recepție n-a fost cea mai bună. Mihalac însă și-a făcut treaba, sunt 5 goluri pentru extrema stângă. Dar puține pase au ajuns la ea. Buceschi acum pentru Gorșcova și imediat răspunde Rapidul tot de pe extremă. Da, se menține acest avans de 5 goluri. Brăila trebuie să înceapă să recupereze încet, pentru că nu mai este timp atât de mult. Aici au fost pași în fault. Lișcevici și ea un meci catastrofal. Și marchează Lara Gonzalez. Și aici nu-l înțeleg pe Ian Leslie. Time-out, dar ar trebui să are niște variante. Trebuie să o folosească pe Popa, trebuie să o folosească pe Kovarova. N-a încercat aceste lucruri. Yes. We go 7 against 6. Okay. 7-6 la fel ca în partida turcă. A fost deloc bine. Michael Pivot. Andrea play the middle back. Gonzalez Simone here. Gonzalez Simone here. Okay, we go 7 against 6. To the defense. To the defense. Take this girl and this girl. Estavana. Defend those two. And then put the shoot here. Goddammit. Okay, go. 7-6 e riscul total pe care îl asumă Ian Leslie. Să nu uităm că Rapidul l-a marcat foarte ușor în poarta goală atunci când Brăila scosese portarul la eliminări, astfel că șansele sunt mari pentru Rapid să-și mărească avansul, având în vedere multitudinea de turnover-uri pe care le face Brăila. Încredere maximă pentru Rapid de partea cealaltă, deși n-au jucat, au jucat mai bine zis tot meciul în 8-9 jucătoare. A schimbat extrema stângă Ian Leslie, a trimis-o pe Maria Mohamed după ce Mihalac punctase de ultimele goluri ale Brăilei. A intrat într-adevăr Popa, Mireia Gonzalez. Dacă nici așa nu marchează poarta goală, Gonzalez aruncă pe lângă poartă, de data aceasta cu noroc Brăila. 11 parade pentru Șandru. Neinspirat total Ian Leslie. O ține în continuare pe Bome, care nu e într-o zi bună. Bors folosită prea puțin. Popa pentru Venancio, însă este de netrecut de Nisa Șandru. Nu mai ratează Rapidul. Ianiușevici marchează și acest 7-6 pe care l-am mai văzut la Ian Leslie în ultimele 2 sezoane. Aici nu e vina lui. Când pivotul ratează față în față cu portarul, n-ai ce să faci. N-am spus că e vina lui, dar nu funcționează acest 7-6. Nu funcționează deloc. Ne aducem aminte cum a băgat în meci Rapidul în tur. 26-19, greu de crezut că Brăila mai poate scoate ceva din acest meci. E un rezultat care ajută oarecum și Brașovul, Adi. Popa! Da, nu, toată echipa e în gol în continuare, Casoma a dat prea ușor și nu e din semicerc luată. 2 minute la bancă. Schimbare la bancă, probabil schimbare greșită. Nu, aici cred că în partea cealaltă. Nu e schimbare greșită, nu e nimic. Nu s-a întâmplat nimic, au oprit pur și simplu jocul.
16 minute însă rămase de joc, 7 goluri pentru Rapid. Rapid va egala cu această victorie Brăila, va face și ea 41 de puncte. Rapidul va primi apoi replica Coronei pe teren propriu, un program mult mai bun pentru Rapid. Joacă la Iași și acasă cu Slatina, ar putea face maximum de puncte și și-ar asigura la prezența în cupele europene pentru sezonul următor. Acum Eliza Buceschi însă apără Kira Trusova. De-a 5 parade pentru poarta Brăilei. Trebuie să marcheze aici, nu mai există șanse de nereușită pentru Brăila. Orice ratare reduce dramatic șansele de victorie. Și aici apărarea Brăilei depășită ușor, reintră Mireia Gonzalez, Popa, Milosavljević, Popa și Mireia Gonzalez. Să vedem, iese de acolo Venancio, dar un atac greoi, nu știu ce să facă cu mingea brăilencele. Fiecare secundă care trece în favoarea Rapidului. Mireia Gonzalez pătrunde, pași în fault. Șapte goluri avans pentru Rapid, mai sunt 15 minute din această partidă. Milosavljević, Popa acolo în centru, primește, încearcă depășirea lovită și este doar aruncare de la 9 metri. Cât de bine s-au apărat giuleștencele în această repriză secundă. Sunt doar 5 goluri marcate de Brăila în 15 minute. E un ecart de 11-6. Popa acum pentru Mireia Gonzalez, dar pe unde să treci? Pe aici nu se trece, asta e deviza Rapidului parcă în acest meci. 16-6, pardon, este parțialul în ultimele 23 de minute. Să încasezi 16 goluri în 23 de minute e deja foarte mult. Dacă nici nu reușești din punct de vedere ofensiv să faci ceva, atunci șansele de victorie sunt minime, iar pentru Brăila, care, spuneam, n-a avut un sezon foarte bun și se află, nu spunem norocos, dar printr-o conjunctură pe poziția a treia în acest moment, având în vedere meciurile pierdute, să pierzi acasă în continuu meciuri, s-a mai întâmplat de câteva ori în acest sezon, atunci se reduc constant șansele pentru podium. Dacă încerci aerian aici, 7 metri însă, se pare o fază foarte, foarte riscantă de încercat pentru o echipă aflată la -7. Milosavljević a scos apărare în semicerc acolo la Fraga Fernandez. Să vedem cine vine să execute. Iese așa ceva? Cristina Lișcevici. Păi da, era singura șansă. variantă. N-are gol Lișcevici. Marchează acum prima dată, 20-26. Da, Lișcevici și Mireia Gonzalez, evoluție foarte, foarte slabă astăzi și asta s-a văzut. Când cele două nu evoluează, e greu, e foarte greu pentru Brăila. Am impresia că Rapidul joacă cumva și la trecerea timpului, la alibi, dar mai scoate încă o aruncare de la 7 metri, Albertina Casoma. Asta înseamnă să fie experimentat, Marian. Da. Vezi ce diferență de joc. Spuneam, etapa trecută, pe teren propriu, a făcut 38-38 cu Vâlcea, o echipă care era în vacanță, pentru că rezultatul nu mai conta pentru Vâlcea, pentru Rapid erau foarte importante punctele. A tot făcut sezonul ăsta, a avut niște oscilații foarte mari. Rapidul a pierdut și cu Baia Mare acasă. Sunt multe meciuri pe care le-a pierdut sau a cedat puncte. Reamintim, în tur a fost acel 35-35 cu Rapidul revenind senzațional pe final de joc. Aminteai tu de acel 7-6 forțat de Leslie. A reintrat, iată, Maria Canaval. Ne bucurăm pentru că accidentarea la Glezn nu pare serioasă. Și ce apărare propune Rapidul, această apărare avansată. Încă o dată Șandru cu a 13-a paradă, jucătoarea meciului pentru Rapid, asta este clar, chiar dacă Albertina Casoma a marcat de 7 ori și a scos
trebuie să ne uităm multe aruncări de la 7 metri, 3 aruncări de la 7 metri, hai să spunem 10 goluri în total pentru Casoma. Șandru a avut niște intervenții exact în momentele în care a trebuit. Da, și pare căzută în acest moment Dunărea Brăila. S-a făcut liniște și în sală. Rapidul câștigă 3 puncte extrem de importante. Iată pe Estavana Polman, întinde o mână Kira Trusova, dar ce să te faci, în atac nu merge nimic. 7 goluri avans pentru Rapid, care a dus acest meci în vreo 9-10 jucători. Și a jucat mult mai bine în partea secundă. Atunci când noi ne așteptam ca Rapidul să cadă, pentru că intervine oboseala, încă o dată Gorșcova, semicerc. A călcat semicerc din nefericire pentru ea, pentru că își făcuse foarte bine mingea. Mireia Gonzalez se duce și asta e Mireia Gonzalez, vine lansat, dar este doar al 2-lea gol din 8 aruncări pentru Mireia Gonzalez. Vedem dacă mai au timp brăilencele, măcar să pună presiune pe Rapid. Da, a călcat aici. Și publicul s-a cam dezumflat. Vor fi schimbări mari în cele două loturi în sezonul următor. Vom vedea ce se va întâmpla. Până una alta, cele două echipe luptă să prindă un loc de Cupă Europeană, pentru că de Liga Campionilor greu mai poate fi vorba. La locul 2 șanse mai avea doar Brăila, Rapidul greu. În aceste condiții, Bistrița pare favorită la locul 2, deși are doar 40 de puncte. Bistrița mai are 4 etape cu adversari accesibili, cu Iași, Slatina, Cisnădie și Târgu Jiu, practic echipele din coada clasamentului. Mireia Gonzalez, Lara Gonzalez și mingea ajunge la Gorșcova. 4 goluri Gorșcova, Casoma are 7, Ianiușevici are 6, Polman și Gorșcova câte 4. Rapidul n-a ratat, la fel cum au făcut-o brăilencele. Și nu au avut, cred că, nici atât de multe turnover-uri. Exact. Fanii... pentru Rapid, în condițiile în care Brăila a avut 14, dar 6 ale lui Lișcevici. Și 4 pase decisive. Corect aici, eliminat. 2 minute. Stiff arm se numește acest procedeu în NFL. Dar nu suntem în NFL, suntem la handball. Și Casoma, când pune Casoma mâna, se vede acolo. Se zguduie totul. E prima eliminare însă de 2 minute pentru Albertina Casoma. Se resimte Mireia Gonzalez, se ridică însă interul dreapta. E schimbată. Dură. A pus un braț tare de tot acolo în piept. A intrat Milosavljevic, Popa, Milosavljevic, Canaval. Schimb la linia de 9 metri, pătunde Milosavljevic, 7 metri, apărare în semicer la Eliza Bucescu. Și ăsta poate fi un moment important pentru Brăila. Dacă marchează aici și reușește să mai profite de această eliminare pe care o are Rapidul, atunci lucrurile ar putea arăta altfel. Publicul foarte nemulțumit că nu se oprește timpul, ceea ce... Au dreptate, pentru că Rapidul sunt și în inferioritate numerică, da, dar pe de altă parte nicio jucătoare de la Brăila nu s-a dus să execute. De acord, dar aici știi cum e. Aici sunt aceste decizii, hai să nu spunem 50-50, cumva în spiritul jocului. În spiritul jocului, corect. Exact. Corect. Spiritul jocului a fost... Lișcevici al 2-lea gol. Da, e adevărat. Și spiritul jocului astăzi, per total, a fost mai mult alb feroviar. Vișiniu. Spiritul jocului feroviar astăzi. Să vedem acum ce frumos Polman, dar uite că... Și-a bătut joc Hernandez de această fază și exact ce spuneam. Brăila trebuie să grăbească acum ritmul. Șmelțăr, boltă peste de Șandru. Este 23-28, al 2-lea gol pentru Șmelțăr. Și punctează de 2 ori consecutiv Brăila. Mai sunt ceva speranțe în sala sporturilor Dunărea.
Vedem mingea a circulat repede, Șmelțăr a ajuns acolo față în față pe semicerc. Încearcă și Brăila o apărare avansată. Se vedem, Milosavljević se apără la Buceschi. Time-out cerut de David Ginesta. De Rapid. Un time-out foarte bine luat. Okay, to next two. They go up. Yes, wide. Yes, and then you have all this space for this situation. Okay, 2 against 2. Try to be in front of number 3. Okay, then we are running back. Guys, keep calm, not stress. Yeah, we are at a timing. Okay, let's manage. You continue now in defense and you are out. And you are in defense in number 1. Okay, hi guys, come on. Da, indicații date de David Ginesta, încercând să calmeze echipa. Mâine, de la ora 17:30 vom avea din nou handbal pe ProArena și Voio.ro. În direct de la Vâlcea, derby de Oltenia, SCM Râmnicu Vâlcea, SCM Universitatea Craiova. Un meci în care craiovencele mai speră. Pentru Vâlcea pare condamnată la locul 8. Estavana Polman punctează pentru a 5-a oară, joc foarte bun și pentru olandeză. 23-29, pasă pe pivot, Șmelțăr se întoarce acolo și reușește să marcheze. Are nevoie Brăila de astfel de goluri rapide. Dar atâta timp cât primesc, e foarte greu să mai revină. Da, asta e clar, trebuie să... au nevoie de poartă. Trebuie să scoată mingi în apărare sau să apere portarul. Apărare avansată, vedem Eliza Buceschi, Fraga Fernandez. Pasă pentru Buceschi. Gol. Foarte frumos golul, dar și foarte ușor în casa de poarta Dunării, care n-a funcționat. Aici Milosavljević, repede. Dar iată, Marian, Mireia Gonzalez, 112 goluri în acest sezon, doar 2 goluri. Milosavljević ia o jucătoare care marchează mult, doar 3 goluri. Nu prea au avut soluții, iar când cea mai bună marcatoare este o extremă, atunci înseamnă că ai probleme, mai ales că n-au făcut foarte multe contraatacuri brăilencele. Apărarea avansată 4+2 acum pentru Brăila 2 minute. Da, eu zic că aici au fost cele mai mari probleme, pentru că Casoma a făcut ravagi în apărarea Brăilei. A făcut ce a vrut, indiferent cine a fost, cine a ținut-o. Casoma a primit mingea, a scos maximum, ori gol, 7 metri, eliminări. Boba spune că Albertina Casoma a dat cu cotul, i-a pus cotul, într-adevăr. Da, e diferența de gabarit, de forță. Ratează Fraga Fernandez, scoate Trusova și să vedem, Brăila acum are șansa să vină la 4 goluri. A doua aruncare de la 7 metri ratată de Rapid, a mai ratat odată Ianiusević. Intră Mireia Gonzalez. Foarte important acest atac pentru Dunărea Brăila. Gonzalez, Milosavljević, Canaval. Nu prea pe unde, Milosavljević își închide unghiul aproape de pași. Foarte bine se apără Rapidul. Mireia Gonzalez pasează pentru Milosavljević, aruncă de la șold și iată 4 goluri. Încă 6 minute, timp ar mai fi pentru Brăila, însă trebuie să se apere bine la această fază. Problema e că nu mai au time-out-uri. 26-30. Dacă Brăila ar mai veni pe această... Dacă ar scăpa de gol, dar sunt și în inferioritate numerică, Adi. Aici e problema pentru ele. Și nu s-au descurcat deloc bine în aceste momente. Ianiusević, Polman, Ianiusević, aproape de forțare, pasă pentru Fernandez și se vede aici lipsa unei extreme. Fernandez a făcut și ce a putut, dar Brăila n-are noroc la această fază. E greu să marchezi, nu e o situație cu care e obișnuită Fraga Fernandez. Buceschi, încă o ratare monumentală.
singur acolo de pe semicerc. Eliza Buceschi ar fi putut închide meciul. Așa, mai sunt speranțe pentru brăirence. Canaval pentru Gonzalez. Gonzalez joacă cu frâna de mână. Și a intrat Gonzalez să mai facă o prostie. Gonzalez marchează cealaltă. Lara Gonzalez. Mă întreb oare dacă nu era picior acolo, dar cred că a fost deasupra genunchiului. Mingea n-a ieșit în afara terenului de joc. 31. Scoasă Mireia Gonzalez. De ce ai mai băga o jucătoare care are 2 din 9 plus 4 turnover-uri? Multe erori. Milosavljević, Melzer, trasă. 2 minute eliminare pentru Polina Gorșcova, dar cât de bine s-a apărat Rusoaica meciul ăsta, deși a stat tot timpul intermediar. Iar acum Rapidul n-are nici extremă dreapta, nici extremă stânga. Nu îi mai trebuie în ultimele 4 minute cu 5 goluri. Marian, să știi că nu e totul pierdut, adică în acest moment Brăila are o șansă. Șansa este însă să ducă la capăt atacurile și să joace mai bine în apărare și, evident, poarta să o ajute. Da, eu zic că e șansa porcului de Crăciun. Marchează Șmelțer dar știi cum e, trebuie să joci până la capăt, e clar lucrul ăsta. Trebuie văzut pentru că Rapidul e abia la a doua eliminare. Dacă stăm să ne gândim că Rapidul a avut 2 goluri și 53 de secunde în meciul cu Vâlcea. Da, a intrat grozav pe extrema asta. Da, pentru prima dată intră Sorina Grozav. Buceschi, trag de timp, Rapidistele vine pre pasivul, 4 pase din acest moment, pasă pentru Casoma, 7 metri, dacă nu, 7 metri. Când n-ai ce să faci, dai mingea la Casoma și ea rezolvă problema. Scoate încă o aruncare de la 7 metri, Albertina Casoma și s-ar putea să fie Grozav. Da. Pentru că au ratat celelalte 2 jucătoare, acum ar trebui să vină Grozav. Sau Buceschi. Nu, vine Ianiusević. Și asta e o decizie interesantă, pentru că Grozav abia a intrat în meci, nu e încălzită. Și un 7 metri foarte, foarte important, 3 minute și 10 secunde. Ianiusević ofertă pentru gol, 32 la 27, 7 goluri pentru Ianiusević, a ajuns la 105 în actuala stagiune. S-a descurcat bine Rapidul. Popa pentru Bome și de această dată înscrie daneza al 4-lea gol și pentru ea, dar din multe aruncări. Acolo sunt 8. Brăila a avut problema aceea între minutele 23 și 45, să spunem. Altfel, lucrurile ar fi arătat diferit. Coleman aici este o adevărată maestră. A smulge acolo 3 secunde, cât e nevoie. Din nou pentru Casoma, aruncă pe lângă poartă Casoma. Și să vedem faza a doua pentru Brăila, Lișcevici. Publicul cere o viteză mai mare, pasă în extremă, nu are pe unde acolo Mohamed. Lișcevici, succesiv, pune în extremă Böme, ratează Böme și e gata meciul. Aici a jucat orice șansă a Brăilei. Și a ajuns la 14 parade de Nisa Șandru. Spuneai și tu, omul meciului, fără acolo, jumate cu Casoma ar putea împărți premiul. Eliza Buceschi mai punctează și ea încă o dată și, așa cum spuneam, Rapidul câștigă astăzi la Brăila 3 puncte extrem de importante. 3 puncte cu care Rapidul speră sau visează încă la podium. Ce șansă a ratat Brăila. Și ce meci vom avea etapa viitoare? Rapid Corona Brașov. Foarte important. Corona Brașov, care e pe locul 2 în momentul de față. Va fi interesant și cine va merge în Champions League în aceste condiții. Grozav marchează și ea din extremă. Și da, e gata. Au avut șansa. S-a confirmat. Șansa pentru Brăila exista. Dacă reușeau și ele n-au profitat de acea superioritate pe care au avut deloc. Da, foarte multe goluri luate, Adi, apărare inexistentă, poarta, deși Trusova are 7 intervenții, nu s-a ridicat la nivelul Rapidului. Casoma aici au lăsat și arbitrii, pentru că puteau să mai acorde încă o aruncare de la 7 metri. Lișcevici pentru Böme, Böme singură punctează.
Da, dar Golul 30. Cam degeaba. Cam degeaba și din păcate pentru Brăila pare condamnat așa să fie mereu. Close enough. Casoma mai marchează o dată. 8 goluri. Principala marcatoare a Rapidului. 35-30, iată Marian cum s-a înscris la foc automat în această a doua repriză. Recuperează aici Popa, mai marchează și ea, dar degeaba. Rapidul obține o victorie crucială în acest final de sezon. 35-31, publicul huiduie, dar Nu știu pe cine victoria huiduie. este total meritată. Se aude Brăila. Brăila e frumos pentru fan că își susțin favoritele. Astăzi a fost însă ziua Rapidului, o dominare vasi totală a giuleștenilor de prin minutul 25. Cam acolo, de acolo da. a început reverimentul. Brăila a jucat foarte bine 25 de minute, a condus 13-10, dar apoi a venit... s-a tăiat totul și Rapidul o egalează la puncte. 41 de puncte pentru ambele echipe. Să nu uităm, mâine la 17:30 Vâlcea, Craiova, tot aici pe Pro Arena. Noi am fost Marian Oxescu și Adi Costoiu. Vă mulțumim pentru atenție. Seara cât mai bună. La revedere! La revedere!